Suntem la iepuraș. Așa. Facem un nou vlog. Suntem la iepuraș, uitați. Femeia de uriaș Transilvania, care mai are vreo o săptămână. Săptămână, 8 zile până trebuie să fete. Văd că și-a creat câteva paie acolo. Sperăm să fete. Aseară am achiziționat mascul de uriaș, după cum v-am spus. Azi am făcut și proiectul care vi l-am spus. Uitați. Cam așa e. Ușile aici în față, la cușca aceea. Aici e achiziția. Așa. Am separat puii de uriaș. V-am mai spus. Numai că aici am 2 masculi. Moși. Sunt disponibili. Aici am 3 femele. Achiziția vi arăt mai încolo. Uitați, 3 femele. Aceasta nu știu ce are. Stă așa mai într-un colț, nu știu ce are. Astea 2 vioaie, asta nu știu ce are. Și achiziția. Stați puțin. Uitați. Hop. E blând. Chiar foarte blând. Un mascul de uriaș german. Uitați. De vârstă 3 luni. Original, chiar. Nu este tatuat, pentru că eu nu particip la expoziție, dar am certificatul la el. Mi-a dat acel om. Este un om care se duce la asociații. Este înscris într-o asociație, un om de lângă mine. Adică din cel lansat. Uitați. La 3 luni eu am dat 300 de lei pe el. Eu zic că merită. Adică mie chiar îmi place. Negru, gri n-are, avea și uriaș Transilvania, dar eu am. Așa. Uitați, e frumos. Am certificatul, nu-i tatuat, pentru că după aia îl chinuiam, așa că nu l-am tatuat, că eu nu particip. Acest om are medalii, trofee, are campion chiar. Mi-a arătat pe mama lui și pe tata lui. Mama este de aici până aici. Deci foarte mare și tata la fel. Deci sunt niște iepuri, nu știu cam cât bali. Dacă vă dați seama. Sunt mari. Așa, acesta e mascul. Stă și pe poziții. Uitați. Eu zic că merită, are 3 luni. Este original. După cum se vede. Înapoi. Uitați, are aici. Are lucenă. Uite-mă. Are lucenă de asta. Și puțină de aia uscată verde, numai că e uscată. Și de asta uscată. Pus adăpătoare, uitați proiectul. Proiectul l-am finalizat cu unchiul meu. Mai înainte, acum 5 minute. Așa. Aseară am luat masculul. Și dacă vă întrebați unde sunt iepuroii la adi și iepuroii la gri, vi arăt acum, stați puțin, să închid aici. Femeia de uriaș asta matură, mare. I-am făcut curat mai înainte, i-am pus rumeguș și ei. Uitați, s-a făcut mai rumeguș. Uitați, nebună. Trebuie să le iau și lor granule. Cred că mâine. Trebuie să vină cineva să ia o femeie de haicol sau de uriaș, nu mai știu sigur, chiar nu mai știu. Uitați, foarte frumos. Vă arăt unde se iepuroi. Aici cam vedeți. Iepuroii am băgat aici. Și ăla gri. Și ăla lari. Am băgat aici pentru că nu aveam unde. Asta e o cușcă mai veche. Am improvisat aici un capac deasupra. Aici acolo are o gaură, nu știu dacă se vede. Și aici fătătoarea. Pe ăsta mai mare l-am băgat aici, pe ăla mai mic l-am băgat ăla. Nu le pun adăpător că nu mai am. O să pun, cred că nu mai lu ăsta, că mai am o adăpătoare. Lui ăla îi pun acel recipient. Și în seara asta stau aici. În seara asta o să stau aici.
Așa. Că cred că și mâine seară, nu știu sigur dacă o să stea aici. Nu sunt sigur. Acolo avem lucerna. Dați. Iar lucerna. Bam. La iepurașii. Am făcut curat pe jos. Acolo am 2 mascule, aici 3 femele. În toamnă o să-l montăm și cu el. Acum nu montăm, pentru că e mic, are 3 luni. Să vedem ceva ori în seara asta, ori mâine seara. Ori mâine, nu mâine seara, mâine. Ori în seara asta, nu știu sigur. Să ia, nu mai țin minte, ori o femeie de high call. Ori femeia aceea de high call, cu este strie masculi. Ori o femeie de uriaș. Dați, femeia de uriaș mănâncă. Seara să le voi da lucerna, dai uscată. Trebuie să mai aduc și niște granules. Trebuie să-l cumpăr, de fapt. Aici am adăpători, le-am pus la toți ață roșii. Uitați. Aici trebuie să pun o adăpătoare. Ure mare, ure de acolo. Așa. Da, femeia, dacă o să mai rămână femeia asta gri-gri, care vreau eu să o păsez, dacă o să mai rămână, dacă nu vrea nimeni, dacă o să rămână mie, o păstrez, dacă o vrea cineva, o să o dau. Pentru că, na, am deja una originală. Mă montez cu ea și de părul ăsta în toamnă se va face foarte mare. Oricum, cam până la vară, cam așa. Cam până la jumătatea verii maxim o să fie și gata hala. Adică hala, da, hala. Însă țin e prima oară. Prima oară după ce o să fie gata, o să o fac tatăl meu din OSB, scuzați-mă, din plăci de sandwich. Cu beton pe jos, cu schele de fier, mai complicat. Așa. Și prima oară după ce o să fie gata, o să fac cușile de iepuri. Frumos. După aia o să-mi iau păsările și ce mai ia. Cam acesta a fost video cu achizițiile, cu achiziția, cu proiectul. Cam acesta a fost video. Dați un like, un subscribe, să trimiteți la prietenii voștri să vadă și ei și v-am pupat. Pa, pa!